cu Cătălin, e și Cătălin acolo, nu știu dacă uiteți ăla așa. Și astăzi o să facem că plecăm în vacanță. Hai. Acum s-a încălcat și la mine. Acum e bubuit. Uitați, aici este Cătălin. Da, eu nu mă văd ca mine acum e bubuit, nu-i așa? Da, e bubui la tine. E bubui la ei. Și pot să mă spawnez unde vreau eu, dar după aia mi apare să dau play. Da. Da, hai că l-așteptăm pe Cătălin. Eu mi-au o mașină, adică și mă duc. Cătălin, stai la mine acasă, că așa trebuie, da? Da, dacă vedeți că mă mișc că sunt bubuit. Da. Te miști. Da, că sunt bubuit acum ți-am perut că mi-a apărut play. Am dat play. Eu te văd pe roc. Nu, eu sunt cu mașina să intre pe abonați. Te aștept la numărul 20. Ca așa. Cătălin, o să pregătesc bagajele, da? Da. Vin și eu acum pe jos. Așa. Stai ce zic că vin acum. Da. Deci bagajele le-am făcut. Uitați că am pus de greșeală aici. A revenit, stați că îmi sună telefonul. Cătălin, eu mă îmbrac. Hai, Cătălin, că eu m-am pregătit. Haide, vino și tu și ia-ți bagajul de sus. Vezi că a venit tu apă, botul. Nu intra în casă cu ăla. Da, la mine e bubuit. Hai, Cătălin, intră în casă. Hai, vino să-ți iei valiza, să încuie în casa, să nu ne intre nimeni. Nu de acolo, e în camera mea bagajele. Cătălin, tu știi că dacă apeși pe haine poți să te îmbraci? Da. Eu am apăsat și m-am îmbrăcat. Așa. Nu, că eu rămân așa. Hai, Cătăline, du-te jos în mașină, că vin și eu acum. Stai să-mi schimb becuri. Mergem în mașina mea? Nu, las că am deschis-o pe a mea acum, las că merge în cazul meu. Stai să schimb becurile, că stăm multe zile. Mergem în vacanță. Și cred că ne întoarcem în mașina mea să mai prindem și să mergem rapid acasă. Da, stați puțin că o să-mi schimb becul. Stați așa să nu uit ceva deschis, că
Plecăm, cred că o săptămână, că le stăm o lună, parcă, nu? Așa, noi suntem acum după somn, de-aia vorbim așa încet. Dacă nu uiți, abia acum eu m-am gândit de 8-17 la... Eu m-am sculat de la 7 pentru că am de cărat și o apă. Da, eu n-am de cărat apă. Păi tu ești la grădiniță, mă, ce probleme ai pe cap? Stai așa că... Bă, la școală, că nu mai sunt la grădiniță. Da, unde stai să-mi bag ăsta în portbagajul. Stai să mi bag. Dacă nu m-ați căutat nici acum, mi-am schimbat skin-ul. Da. Că nu mi-a apărut niciun din ăla. Am ajuns în Dubai. Puneți, am ajuns, dar chiar în Dubai. Cătălea, hai să mergem prin Dubai, că după aia venim la mare. Haide, mergem în Bughetti Carono. Nu. Păi tu știi ce merg oamenii prin... Hai, Cătălea, urcă-te. Tu știi ce merg? Cu ce? Lamborghini. Da, vreau. Așa, hai să ne cazăm undeva. Aici. Nu, nu acolo. Nu acolo, Cătălea. Aia hotel. Hai să ne cazăm. La hotelul ăla, nu Cătălea, la apartamenturi. Că e mașina, că mi-a și o mașină. Dacă vedeți că merg prost, m-a scopinat ochiul, am mâncat din aia mers. Bună ziua, pot să mă cazez și eu la ce număr? La 3. A zis, hai la 3, Cătălea. Poți tu casă la 3. Stai să-mi iau și o mașină. Vezi că ai închis mașina și nu s-a împacat. Las-o, Cătălea, hai. Las-o așa, Cătălea, mașina ta, hai. Iuri! Ce? S-au cat o poartă. Hai, închid-o și las-o, mașina. Acum. Hai. Așa. Nu de la 3 și față aici. Fac hotel. Wow, ce frumos e aici. Da, e frumos. Wow, e frumos aici. Dormi pe canapele. Cătălea, de laserul asta. Stai să-mi pun și eu bagajul tău aici. Gata, i-am dat. Hai, Cătălea, ne închide ușa, stinge becul ca să dormim, că e noapte. Haide. Așa. Hai să dormim pe canapele. Tu dormi pe canapea, eu dorm pe asta. Nu, stai așa că pun eu paturi. Că am luat eu paturi de rezervă. Stai așa că montăm niște paturi. Hai, Cătălina. Aici dormim. Hai. Hai, Cătăline. Urcă-te.
după o lună. Hai, Cătăle, să ne trezim și să plecăm acasă. Da, dragi abonați, noi mai oi filma un clip. Noi mai oi filma. Da, Cătăle, ia-ți mașina că mergem cu a mea. Păi ia, de ce e o ta? Mergem cu a mea. Și da. Dar după aia pot să mi-o iau? Da, hai așa. Gata, hai urcă-te. Am ajuns înapoi la noi. Nu mai suntem în Dubai, hai să mergem acasă. Stați că îmi sună telefonul, dragi abonați. Stați puțin. Gata. Stați că mă restaur. Gata, am ajuns acasă. Hai să vreau să burgheti ca nou. Da. De ce mașină nu vă iau la mă? Deci, da. Catale, nu-ți mai lua, că nu mai mergem nicăieri. Nu-ți mai lua nimica. Așa, deci da, dragi abonați, ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Și astăzi cred că o să mai facem mai pe seară. Nu o să mai facem. Că nu, o să facem mai pe seară. Nu știu, că nu să ne mai gândim la episoade. Deci noi v-am pupat. Pa, pa!